Salutare lumea, este Emi și jucăm Rocket League. Hala, echipa roșie. Echipa roșie. Meci. 40, hai. Sarkin. Video ăsta cred că o să-l postez. Mâine cred. Dacă s-ar putea să nu o să prea mult. Și hai să începem. Bun. Bun. Du-te. A, nu, bă. Am crezut. Mișcă-mă, herbu. Bun. Hai că te duci bine. Te duci bine. Și... Dacă nu dau gol acum... Am sărit pe spune și mie, de ce am sărit peste? De ce am sărit peste? De ce? Stai că o dau ca parcare frumos. Bă. Deci, dacă o dau... Bine așa. Da, din bun. Nu control. Doi. Hai. Nu, deci dacă orice gol nu importă. Ai, ce... Tașcă nu s-a dus. Tașcă nu s-a dus. Și... Nu! De ce? Te spune și mie, de ce? Mersi, bă, că mă arunc. Nu e bun. Mă duc în portă, bă. Bă, deci. Nu. A, ce prostă. Treci, mă. Ah, ce prostă. Nu. Bă, deci, dacă nu dau gol acum, bun. Hai, uite, mișcă-mă! Hai, lasă-mă! Unde trecut aia reductoarea? Masa acolo? Poate să-l bubuiesc pe ăsta, nu-mi pare rău. Da, bun, deci cam atât lume
Și eu am fost Temi. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și ne vedem data viitoare. Pa!